Salut și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră cu Car Mechanic Simulator. Hai să colectăm aici bănuții ăștia. 205, avem acolo câțiva. Pe aici prin parcare nu avem nicio mașină. Hai să vedem pe care o reparăm astăzi. Aș vrea să ne pici o mașină nouă pe care n-am mai reparat-o. Deci nu tot de astea. Uite asta din dreapta. Nu știu dacă mi-a picat vreodată. O, de aici. A, dar nu pot. De aici l-am mai reparat. De aici, că poate ne pica aia din stânga. Bine, mă! Perfect! Hai! Mamă, dar și asta e murdară. A, da. Asta cred că am făcut în episodul trecut. După cum o văd eu așa la formă. Dar unde mai ești? Așa. Stai că nu se mai întorcea imaginea. Bun. Hai să îndepărtăm rugina. Așa. Bun, și asta cred că e ultima. Bun. O culoare. Ia stai să... 80. Să le cumpărăm pe astea. Hai. Wow. E, așa mai da. Mamă, ce fain arată asta. Ia, aici... Stai așa. Uite. Și verde, și mov, și albastru. Wow. Asta e chiar fain. Bun. Hai să vedem pe la motor. Hai să începem. Hai de aici din spate. Dacă tot partea asta e prima. Sper să nu avem mult de reparat. Când o să upgradăm uneltele și o să trebuiască să desfacem pe acolo pe la cardan motorul, să-l desfacem de tot. Vai. Atunci o să fie greu. Și scump. Așa. Deci, stai că nu am fost atent la ce trebuie să cumpăr. Bun. Două de astea. Hai. Bun, am terminat spatele. Hai în față. Bun. Deci disc de frână. Ne trebuie. De ăla. Stai că aici mai are una. 4 de astea, cred că sau 5. O, cu multe. Așa. Asta văd că avem de schimbat și curele. Bujile. Nu.
Ar putea să avem pe aici, da. Una, două, învățăm să numărăm. 3, 4, 7 trebuie să luăm. Așa. Aici la radiator ceva, nu, asta. Așa. Bun. Hai să desfacem și pe asta, că în partea asta văd că trebuie. Ok, deci tot pachetul ăsta. 2 filtre de aer. Asta nu cred. Așa. Bun, pe aici, pe dedesubt nimic. Aici, la curele, că aici e partea urâtă. A, da, cred că numai una. Ia să vedem. Da. Să nu mai fie nimic cu galben. Bun, nu mai e. Perfect. Da, hai să cumpărăm 2 de astea. Așa. Sau de astea. În fine. Hai. Bun. Astea 3. 2 de astea. 2 de astea. Ăla nu. Ăla nu. Ăsta. Ăsta. Două de astea. Așa. Și 2 de astea. Și stai așa că n-am găsit. Uite-le astea. Luăm mai să avem. Cred că ajung. Hai să le montăm. Nu cred. Și eu le-am luat pe astea. Am mai dat, mamă, ce scumpă e una. Asta e mai scumpă. Măcar dacă mi-ar da banii cât am dat pe ea înapoi. Pentru că nu-i de asta n-am luat. Stai să o găsesc. Asta e. Hai să-i punem și asta. Deocamdată filtrele de aer nu știu dacă le-am luat. Dar nu cred. Și astea trebuie una. Asta e că nu le văd. Cred că asta. Niște filtre de alea de aer. Na, alea nu știu, nu cred că le-am luat. Nu, sigur nu le-am luat, acum nu. Sper că discul nu trebuie. Serios. Așa.
Deci nu știu dacă e posibil să iau odată tot ce trebuie să că n-am terminat aici. Plăcuțele. Și momentul adevărului să vedem dacă am luat ce trebuie. Da, wow. Păi bine, le-am nimerit. Așa. Și încă una. După aia firele astea de sus. Sau capacul. Mamă, dacă trebuie schimbat asta, m-a terminat la bani. E 500. Așa. Bun. Hai să punem și baia de ulei. Bun. Hai pe partea asta și imediat terminăm fața. Mai avem vreo 6 piese de montat și gata. Da, de în următorul episod reușim să facem 100.000 de dolari, dar nu cred. Cureaua trebuie să montez, că era să o ideea. Și dacă uit, nu mai pleacă asta de aici cu mașina. Am crezut că ăsta trebuie schimbat. Hai, dăm cureaua. Ia uite. Așa. Bun. Pe aici mai avem ceva de pus. Nu văd. Hai să punem pe asta. Aici în spate nu sunt așa multe de pus. Așa. Plăcuțele și ăsta. Bun. Hai și arcurile. A început și jocul ăsta să bage reclame și nu-i bine. Din ce în ce mai dese. Hai. Nu te cred. Cum să fi luat, mă, numai unul? Sau cred că nici n-am luat, dar pe partea aia a fost bun. Hai că imediat e gata, mai avem partea asta și am terminat. A fost o mașină destul de ușor de reparat. Nu a durat chiar așa de mult, aproape 15 minute. Și sper că am montat tot, ia să vedem. Da, hop. Uite-o. Bine că m-am uitat pe acolo că era să-l las pe ăsta fără o piesă. E, acum. Hai, fain. E. Ca unde n-am pus-o? Deci bucățile astea mici de cauciuc sunt nervante. Uite-mă de aici.
Acum sper că le-am terminat. Vai, fainesc când să văd așa cu verde toate. Bun. Deci mașina a costat 21.000 aproape. Părțile aproape 2000. Componentele astea, piesele astea noi să o vopsesc $90. Totalul aproape 23.000. Hai să vindem. Hai să vindem cu 10 gold. Să ne dea 32.000. Hai. Bun. Sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, să vă abonați și o să ne vedem data viitoare. Pa!